Suntem în livada cu cais, a intrat în floare, nu e foarte pornit pe înflorit, adică nu este în plină floare, este undeva la 30%, să spunem maxim 20% cu flori. Ia să vedem aici, vedeți? Încă nu s-au deschis florile ca lumea, aveam 1, 2, 3 flori, poate până la punct de treabă mai înfloresc în 6, pe partea superioară avem chiar mai multe flori. Aș putea spune că am 30% din flori sunt deschise. Ce se întâmplă? N-am reușit să fac un tratament preventiv, adică la buton, la cais. Îl vor face acum cu șoruș, cu o concentrație de 0,05%, adică 50 de mililitri la 100 de litri de apă sau 5 mililitri la 10 litri de apă. Bun. Voi face acest tratament acum și nu mai târziu, astăzi, după ce fac această filmare. Am vrut să mă apuc de treabă chiar acum, dar am zis să fac această filmare pentru că nu sunt doar eu în situația asta. Vedeți, dumneavoastră, este un an capricios, este umezeală multă, e rece afară, sunt condiții foarte, foarte bune pentru monilioză. Monilioza la cais și nu numai, dar la cais în special este atât de virulentă, atât de periculoasă încât te lasă fără fructe efectiv și mai mult de atât, atacă lăstarii, intră și din lăstari, intră prin zona cambială, între scoarță și lemn, intră în lemn de 2, de 3, de 4 ani, ajunge până la tulpină. Nu vreau să vă speri, dar vă spun doar ce se întâmplă. Natura o iubim cu toții, conviețuim împreună, dar trebuie să fim ochi și urechi, pentru că natura nu te iartă. Te poate lăsa fără falit. Te face falit dacă nu ești atent. Nu numai cu pomi, și cu alte viețuitoare, și cu păsări, și cu tot ce întreprindem noi ca să putem să supraviețuim. Și ca o paranteză vă mai spun un lucru, pentru cei care văd viața doar în roz, așa că este roz, nu este roz. Dacă noi oamenii facem în așa fel încât să mai lăsăm și pentru păsări și pentru animale, să mai ocrotim natura și iarba și tot ce există în ecosistem, ei, ecosistemul nu are aceeași mentalitate. De exemplu, cele mai periculoase viețuitoare pentru noi sunt bacteriile, ciupercile, insectele văzute și nevăzute. Cele mai periculoase sunt cele nevăzute. Adică atacă tot, arde tot, nu-ți lasă nimic. Dacă noi mai lăsăm, ele nu-ți lasă nimic. Nu vreau să vă sperii, nu vreau să vă fac o zi urâtă, trebuie să fim realiști, ca să putem să supraviețuim, să avem și noi mai departe condiții de viață. Vedeți, acum am spus așa, o să dau un șoruș, dar în momentul în care vedem că au picat petale pe jos, mai multe de jumătate, să spunem așa, și în pom, dar și jos, imediat voi veni cu Luna Experience ca să pot să îi dau încă o lovitură monilioze. El așa arată în floare acum, încă n-a florit de tot, vedeți? Are aici flori mai multe deschise, pe aici mai puține, dar să rămână, măcar din acest buchet, să rămână 2 flori. Și o să mulțumim, n-am nevoie mai mult de 2 flori. De asta am spus că chiar dacă este în floare așa undeva la 30%, îi voi da un tratament, poate scapă și florile, poate dacă nu scapă, nu mă interesează. Deci am spus așa, revin la tratamente, voi veni cu o Luna Experience, când am văzut că au căzut petale pe jos, mai sunt și în pom, dar sunt și pe jos, încă un tratament. După ce am făcut acest tratament, la 10 zile, când apar fructele foarte mici acolo, așa să spunem că au cât grâu format caisa, voi veni în situația mea cel puțin, când știu că am pericol de monilioze și vremea de așa manieră și ne sufocă această atmosferă întunecată cu umiditate multă timp rece, voi veni cu folicur. Folicurul este o substanță foarte dură, adică foarte dură pentru ciuperci. Lovește și distruge. Este un tratament care se folosește și preventiv, dar mai ales curativ. E o substanță care vine foarte bine în această situație cum avem noi la cais. Ce vreau să vă mai spun în continuare? Doza pe care o folosim și la șoruș, și la Luna Experience, și la folicur este de 0,05%. Ea se folosește până la 0,1% după ce a picat floarea și avem fructe și avem un atac insistent de monilioză. Folicur se folosește până la 0,1%, nu e niciun pericol. Acum, haideți să vorbim despre monilioză un pic ca să avem idee cum arată, cum se manifestă și unde o întâlnim. Monilioza are 2 caractere principale.
monilioza fructigena și monilioza laxa. Monilioza asta laxa atacă lăstare, frunzele și florile. Deci în prima fază acum, după care vine monilia fructigena, care ce face? Atacă fructele. Cum se văd fructele atacate? Dacă ne uităm la fructe așa, când apar ele mai ca măslina, ca ou de porumbel, așa, o să vedeți niște cerculețe mai deschise la culoare. După care ele se extind, se mulțesc. Fructul rămâne inhibat, nu mai crește. Mai târziu, când ajunge la faza de, să spunem că a scăpat fructele, am avut fructe toată vara și încep să se maturizeze fructele. Ei, atunci apare monilioza în forma ei virală, atunci atacă fructele imediat la pârgă și atacă în niște forme concentrice, atacă și mărul, să știți, și mărul acolo este înțepat, pornește din acel punct înțepat, pornește, se lărgește maroniu în formă de cercuri concentrice, mai mari, până se extinde cercul continuu. La gutui se vede cel mai clar acest fenomen de monilia fructigenă. Dar el atacă caisele, atacă piesicul, atacă cireșele, atacă prunele. Tratamentele care vi le recomand eu să le aveți acolo pregătite sunt așa: șoruș, Luna Experience și Folicur. Atenție, fiecare se folosește de câteva ori, nu permanent. Luna, de exemplu, se folosește o singură dată și l-am recomandat eu la ieșirii din floare, atunci când mai avem flori și avem petale și în pom și jos. Iar folicurul putem folosi până la 4 ori pe an eșalonat. Vă recomand eu aceste tratamente pentru că pomii nu o să supraviețuiască. Dacă nu facem tratamente, nu supraviețuiesc pomii. Asta să fie clar. Natura lucrează, are tehnologia ei acolo. După ce ne-a atacat, să spunem așa, nu avem niciun fruct în pom. În cais nu avem niciun fruct. A atacat lăstare, s-au uscat, frunzele s-au oferit, s-au pe lăstari, florile, petale s-au negrit, s-au făcut maro, s-au lipit pe fruct sau pe lăstari. Asta e monilia laxa. Bun, nu abandonăm pomul. El este într-o stare critică. El are nevoie de ajutorul nostru. El este un individ care are nevoie să trăiască mai mulți ani, nu numai acum anul ăsta, cum este ardeiul, cum este vânăta sau pătrăcelele roșie, pătrăcelele vinite. Deci el nu este ca o legumă, să spunem așa, că anul ăsta o avem, renunțăm la ea, punem alta în loc imediat. Nu, ăsta este pe mulți ani. El are nevoie de noi să supraviețuiască. Dacă nu face aceste tratamente, ce se întâmplă? Din lăstarul atacat, ciuperca intră, merge până în ramura mamă, că e de 2, că e de 3 ani, de 4 ani, de care o fi ramura mama. Intră acolo și undeva între scoarță și lemn, în zona cambiel, acolo, suprafața e lipicioasă, când altoim noi și desprindem scoarța, să băgăm altoiul, e o strat lipicios acolo, e zona cambială, acolo și celulele care se mulțesc și mai formează încă un strat de lemn. Pe acolo pătrunde și se duce în jos. În momentul în care nu am făcut tratamentele astea, nici anul ăsta, nici la anul, am lăsat pomul de izbeliște, tot așteptăm că el să revigorează singur și să se vindică singur, nu facem altceva decât îl condamnăm la moarte. Prin pătrunderea în scoarță vom avea clei pe ramurile mamă, indiferent de gradul lor, 2, 3, 4 ani, până la tulpină. Când ajunge la tulpină și erupția e mare de gomoză, de clei puternici, cade așa, ăla este semnul morții al pomului, nu mai avem ce face. Chiar dacă îl tăiem de jos să spunem că regenerează, nu. A cedat complet. Nu vreau să vă sperie, vă repet, vreau să facem o zi frumoasă, dar mai bine să fim vigilenți, să vedem natura și lumea așa cum este ea și nu numai în roz. Vă mai arăt o dată un tur de orezon să vedeți cum arată așa în floare caisul, da? Pare destul de înflorit. Ăsta este goldriș, soiul goldriș, dar să știți că e mai timpuriu un pic. Așa, de exemplu, mai am un soi Olimp care este deja întârziat, mai târziu. Și îl avem chiar aici, unul din ei. Ăsta este soiul Olimp, vedeți, este mult mai întârziat. Deschiderea florilor este întârziată, n-am nicio floare deschisă practic ca să vă arăt cum arată o floare. Deci este la buton aproape de floare. Mâine, poi mâine avem de face și aici cu deschiderea florilor. Ia uitați aici. Ăsta e stadiul. Bun, ăsta a fost tutorialul. Sper că vă vă în ajutor cu ceea ce pot să fac și eu. La revedere și succes pe toată linia!